Salutare! Sunt șef Adrian Tihulcă și astăzi vă gătim împreună salata cu rață crocantă exact ca la loft. În cutie vei găsi ingredientele numerotate în ordinea preparării lor. Avem nevoie de o oală, un recipient mai înalt, mai mult ulei, îl încingem la foc mediu. Luăm ingredientul cu numărul 1, pulpa de rață, scoatem rața. Rața este fiartă într-un mix de condimente. Ingredientul cu numărul 2, mixul de făină. Îl adăugăm într-un bol. Și trecem rața prin făină. O scuturăm bine. Punem separat. Și acum adăugăm în mixul nostru de făină câteva cuburi de gheață și apă minerală carbogazoasă. Formăm un aluat ca la clătite. Am pregătit aluatul, pulpa de rață trecută prin făină odată și acum o băgăm în aluatul nostru. Eu îmi voi pune o mănușă, uleiul este foarte încins și adăugăm pulpa la prăjit. Lăsăm pulpa să se prăjească până se face foarte crocantă. Luăm ingredientul cu numărul 3, punga cu salată, o punem într-un bol. În acest mix aveți mere, apio, rodii, frunze de salată și adăugăm peste salată ingredientul cu numărul 5, dressingul de soia. Lăsăm puțin salata deoparte, verificăm rața. Crusta este foarte crocantă. Scoatem pulpa de rață. Vedeți, este aurie, crocantă. Lăsăm puțin rața să se răcească. Tăiem rața. Avem rața, avem salata cu dressing-uri. Următorul pas, adăugăm sosul pentru rață, ingredientul cu numărul 4. Punem tot sosul și amestecăm rața. Preparatul este aproape gata, putem să-l montăm. Punem la bază pulpa de rață crocantă și cu sosul. Deasupra o să punem mixul de salată dresat cu dressingul de soia. Și la final mixul de susan. Salata cu rață crocantă este gata, exact ca la loft. Poftă bună!